Bună ziua, prieteni! Noi continuăm să vă facem cunoștințe cu produsele pe care le folosim în construcția complexului Solomon Dendrarium și mai mult decât atât, să oferim răspunsuri cât mai clare la întrebările pe care ni le acordați cel mai des. Așadar, astăzi suntem în vizită la compania Alu Königstahl, reprezentant oficial Schuco în Republica Moldova, producător german de sisteme de tâmplărie de clasa premium. Cu alte cuvinte, suntem la cei care ne vor ajuta să obținem o fațadă integrală din sticlă și priveliște nemaipomenită dincolo de geam. Vă prezint pe Nadejda Prodan, asistent marketing care ne va oferi mai multe informații despre produs. Nadejda, compania voastră ne va furniza profile de marca Schuco pentru fațade și ferestre, care va constitui așa zisă anvelopa clădirii. Spuneți-ne câte ceva despre acest brand. Bună ziua! Compania germană Schuco are o istorie de aproape 70 de ani, peste 5.500 de angajați și 12.000 de parteneri în peste 80 de țări. Parteneriatul între Alu Königstahl și Schuco durează de mai mult de 60 de ani, iar din 2016 este prezent și pe piața din Republica Moldova. Complexul Solomon Dendrarium va fi primul proiect rezidențial care va beneficia de sistemul Schuco din aluminiu. Vreau să ne dați câteva exemple de clădiri de referință din lume, la fațada cărora au fost folosite sisteme Schuco. Soluțiile Schuco înnobilează o mare parte din renumitele clădiri, precum ar fi The Flame Towers din Baku, renumitele clădiri City of Capitals din centrul Moscovei, 56 Leonard Street din New York, Etihad Towers, Emiratele Arabe Unite, Torre Telefonica, Spania, Sky Towers din București, Kuwait Trade Center și multe altele. Acum, aș vrea să ne enumerați cele mai importante avantaje ale acestor sisteme. Mă voi axa pe 6 mari avantaje. Primul este design și confort. Ferestrele Schuco AVS 60 din aluminiu cu 3 rânduri de sticlă se remarcă printr-un design elegant ce îmbină armonios funcționalitatea cu rolul estetic al ferestrelor. Designul minimalist al sistemelor îi asigură clădirii aspectul modern ce va rămâne actual pentru zeci de ani înainte. Al doilea avantaj este priveliștea panoramică. Fațada din sticlă cu ferestre va oferi o imagine panoramică a parcului Dendrarium, de care beneficiarii se vor bucura chiar din propriile case. Natura, apusul, răsăritul, totul va fi o poveste. Izolarea termică și fonică este un al treilea avantaj foarte important. Soluția pentru anvelopa clădirii, care este sistemul de perete cortină Schuco FVS 50 de ultimă generație, asigură confortul termic și fonic locatarilor. În plus, feroneria de sistem cu care sunt echipate ferestrele asigură închiderea etanșă a acestora, care nu va permite nici frigului, nici zgomotului exterior să pătrundă în casă. Următorul avantaj este rezistența. Construcțiile din profile de aluminiu sunt foarte rezistente până și la încărcările de vânt, ceea ce nu se poate spune despre cele din PVC. Iar despre calitatea acestora vorbește și certificatul AFT Rosenheim, organ german de testare, supraveghere și certificare acreditat internațional. Al cincilea avantaj este durata mare de viață. Să nu uităm că este un sistem din aluminiu, iar aluminiul este foarte fiabil în timp. Pentru a fi păstrate calitățile ferestrei și fațadei, este importantă și întreținerea corectă a garniturilor. Ultimul, al șaselea avantaj, este sustenabilitatea. Profilele din aluminiu, feroneria și accesoriile sunt produse 98% din material reciclabil, respectiv sunt inofensive și sustenabile. Din motiv că profilele Schuco sunt din aluminiu, material care are o termoconductivitate înaltă, vara nu va transmite căldură în interior?
Izolatorul din interiorul profilului, altfel zis, ruperea de punte termică, nu permite căldurii să treacă în interior. Respectiv, temperatura din încăpere rămâne neschimbată. Mulți se interesează dacă pe aceste geamuri se va forma condens. Ce ne puteți spune? Sistemul prevede garnituri EPDM pe contur și garnituri mediane, care au drept scop termo- și hidroizolarea pentru a nu se forma condens pe geam. Sistemele Schuko pun la dispoziție o serie de accesorii dedicate ventilației corespunzătoare pentru încăperi, chiar atunci când fereastra este închisă, fie prin sisteme de ventilație automată, fie prin ventilatoare integrate ce asigură ca factorii alergeni să rămână în afara locuinței, așa cum sunt praful, polenul, fumul, etc. Pe feronerie și mâniere scrie Schuko. Aceste elemente sunt produse de aceeași companie? Feroneria și accesoriile de sistem marca Schuko sunt proiectate și realizate special pentru profilele Schuko, care, apropo, garantează peste 500.000 de cicluri de închidere-deschidere pentru ferestre. Feroneria Vantex Simply Smart este din inox, de tip ascuns, ce se montează prin tehnologie de clipsare. Acesta este primul sistem de feronerie ascunsă ce se deschide la 180 de grade, folosit și în cadrul proiectului Solomon Dendraru. Mânerile sunt rezistente la acțiuni chimice și se întrețin foarte ușor. Din punct de vedere al securității, ce măsuri de siguranță sunt prevăzute pentru familiile care au copii mici? Foarte bună întrebare. Pentru părinți, siguranța copiilor este prioritară. Arhitectul a proiectat fațada păstrând un ochi fix cu înălțimea de 1,20 m de la pardosea până la fereastră. Această înălțime este potrivită pentru a oferi siguranță maximă tuturor membrilor familiei. Nadejda, vă mulțumim pentru aceste răspunsuri ample și pentru această informație prețioasă, atât pentru noi cât și pentru viitorii locatari ai complexului Solomon Dendraru. Și noi vă mulțumim că ați ales produsul Schuko pentru proiectul Solomon Dendraru. Iar dumneavoastră, dacă sunteți în căutarea locuinței confortabile, amplasate în centrul Chișinăului, cu priveliște spre parc și cu multe alte beneficii, vă îndemnăm să vă grăbiți să ne contactați la numărul de telefon indicat pe ecran sau pe site-ul nostru. O zi frumoasă să aveți!